Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje. Și cei care doriți o ședință individuală cu mine, tot pe aplicație vă puteți face programare sau pe site-ul meu oficial. Hai să vedem. Bun, la baza pachetului avem așa: 7 de bâte, pajul de monede, împăratul, o conexiune cu zodia Berbec. Deci e un moment în care, uite, studiezi ceva, analizezi ceva, poate să fie și o perioadă a vieții tale în care ai curajul necesar să țintești undeva sus. Poate să fie și un moment aici în care vrei să-ți schimbi viața, da? Poate ai luat o hotărâre. Pentru unii văd aici că parcă ați avut legătură recent cu haină de stat sau o legătură recentă cu un personaj important din viața voastră. Văd aici o foarte mare încredere în tine. Poate să fie și o perioadă din viața ta în care ai reușit să mai ai parte de o victorie. E ca și cum ai mai urcat o treaptă. Sau poate să fie și o perioadă în care țintești tu ceva anume. Da? Însă, oricum ar fi, văd că ești pe drumul cel bun. Pentru tine avem ermitul, o legătură cu zodia Fecioară. Pentru tine ermitul ăsta poate să însemne și un moment de singurătate. Poate ești într-o perioadă în care vrei să stai singur, singură, ești într-o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe sufletul tău, pe iubirea de sine. Poate să fie și o perioadă în care e bine să fii puțin atent și pe partea de sănătate. Da? Un eveniment, da, care, știu eu, aduce o schimbare, aduce o închidere în viața ta. Ia să vedem noi ermitul ce spune. Bun, și avem așa: nebunul și împăratul, o conexiune cu zodia Berbec, zodia Vărsător. Deci cred eu că ești într-o perioadă în care ești pregătit, nu știu, să-ți asumi niște riscuri, vrei o nouă viață. Poate să fie și un bărbat aici pe care îl văd eu mai revoltat, mai agitat, mai ciudat. Este vorba despre o persoană care, știu eu, e gata să se elibereze. Mai vreau o carte. Trei de monede, magicianul. Deci, uite, e vorba aici de o primă bucurie, o primă victorie. Poate să fie și un moment în care lucrezi aici la această schimbare. Văd un lucru într-o echipă de oameni. Poate să fie, uite, un moment al vieții tale în care te concentrezi mult pe partea profesională, lucrezi la ceva, studiezi ceva și atunci e normal ca viața privată să fie puțin lăsată deoparte. Dar avem lumea și împărăteasa, deci e vorba de o realizare foarte, foarte mare pe care eu o văd aici. Pentru casa ta avem 4 de cupe, deci ești într-o perioadă în care ești foarte mult ajutat din punct de vedere spiritual de către oamenii din jur. Mai poate să fie și o perioadă aici în care, nu știu, poate te simți obosit, plictisit, e ca și cum zici, uite, las lucrurile să se întâmple. Ai foarte mult ajutor, poate ai mulți oameni în jurul tău care te ajută. Pot fi persoane din familie, pot fi prieteni, dar e un moment în care simți tu așa că te ridici undeva, simți că înflorești, crești. Ia să vedem, pentru casa ta. Turnul, ok, deci te afli într-un moment de schimbări, de transformări și împărăteasă, nu, marea preoteasă. Pot fi niște secrete care ies la suprafață, pot fi niște conștientizări foarte puternice pe care le ai în acest moment și care te ajută să te rupi din ceva toxic, din ceva complicat. Mai vreau o carte. Și avem, uite, asul de monede, asul de bâte. Deci e vorba de o bucurie, o victorie, un nou început, o realizare foarte mare pe care eu o văd aici pentru tine. Faci ceva nou.
Și uite, avem și cavalerul de cupe, deci poate e o surpriză de la partener, pentru că uite, cavalerul ăsta de cupe vine cu un buchet de flori pentru tine, vine cu o realizare, o bucurie. În curând, 3 de spade, da, în curând aici o persoană cu inima frântă, o persoană rănită. În curând, ce văd aici, poate avea legătură și cu faptul că, nu știu, cineva regretă plecarea cuiva. E o persoană, uite, îngenunchiată, îndurerată. Ia să vedem noi, în curând, despre ce e vorba. 4 de bâte, deci e ceva legat de o petrecere. Ceva legat de o petrecere, o bucurie, poate e și ceva legat de un drum. De cineva cu inima frântă, dar avem aici faetonul, cavalerul de cupe și împărăteasa. Deci cineva, uite, îți face o propunere de dragoste. Dar e o persoană îngenunchiată, îndurerată. 7 de monede. Da? 7 de monede, uite, înseamnă și un moment în care cuiva, nu știu, îi pare rău după ceva ce a făcut în trecut. Da? Poate să fie și o persoană care e în așteptare, da? Cineva care așteaptă ceva anume. Mai vreau o carte. 7 de bâte avem aici. 7 de bâte la baza pachetului, deci o provocare. Dar în același timp văd și o persoană hotărâtă să scape de durere, să scape de o problemă poate legată de încredere, de dragoste. În viitor avem roata destinului, da? În viitor un noroc mare pe care îl ai. În viitor văd aici că ceva începe să se miște într-o anumită direcție. Tot roata destinului poate să însemne și o schimbare, poate să însemne și o bucurie mare pe care o ai, dar poate să însemne și un sfârșit al unei etape. E ca un sfârșit și un nou început. Avem luna și moartea. Ok. Conexiune cu zodia pești, zodia scorpion. Deci, schimbare mare aici, uite, legată de o femeie. O schimbare mare care, uite, ține de a da deoparte cumva niște iluzii, niște supărări, un inamic, un dușman, o persoană ciudată. Mai vreau o carte în viitor. Roata destinului și 8 de monede. Deci vorba de o schimbare de destin, da? Poate e vorba de o schimbare din punct de vedere profesional. E ca și cum universul ăsta vrea să schimbi ceva. Pentru alții poate să însemne și cineva care deodată trece la treabă. Caută ceva, acționează, poate e vorba de cineva care e gata, uite, să se mute, să plece. Uite, și avem și un cavaler de cupe, deci se pare că acest personaj e gata de schimbări, da? Și vorba și de dragoste pentru unii dintre voi. Ce nu știi tu? 7 de monede, da? O persoană care e stabilă financiar. Ce nu știi tu? Poate avea legătură cu o persoană care se uită foarte mult spre trecut, așteaptă niște bani, poate discutăm și despre o persoană care merge într-o anumită direcție. Cineva așteaptă un răspuns aici, poate e ceva legat de o moștenire, o așteptare, o sumă de bani. Ia să vedem noi. Ce nu știi tu? Da, au ieșit mai multe cărți. Cumpătarea, 8 de bâte, 6 de monede și steaua. Eu cred că e vorba de ceva care se rezolvă mult mai rapid față de cum ți-ai fi imaginat tu. Da? Mai poate să fie pentru unii dintre voi și o persoană care se gândește să revină în viața ta, se gândește să te ajute cu o sumă de bani sau cineva se gândește să-ți ofere un cadou, să-ți facă o invitație undeva anume. Cinci de monede. E un personaj aici care se simte singur, abandonat, da? Parcă e cineva care nu mai găsește nicio soluție, e cineva care și-a pierdut speranța.
știi tu? Ia să vedem. Regina de bâte, deci e ceva legat de o zodie de foc pentru unii. Berbec, leu, săgetător. Mai avem aici și zodia vărsător pentru unii. Fie e vorba de o rivală, fie este vorba despre o persoană care îți ridică moralul, cineva care te ajută, ți este alături, te ghidează. Pe neașteptate, 9 de cupe. Pe neașteptate, o bucurie foarte mare pentru tine. Te simți împlinit, mulțumit, liniștit, stai la masă cu cineva, petreceți. Hai să vedem. Pe neașteptate. 3 de spade, 10 de monede. Cineva care are o durere foarte mare în suflet, o durere foarte mare legată de ideea de familie, o durere foarte mare legată de ideea de grup de oameni, copii, sau poate să fie și ceva legat de uite, pajul de spade, deci o persoană curioasă, o persoană care studiază, cineva care vrea să știe mai multe. Hai să vedem totuși ce nu știi tu aici cu așteptarea asta, că vreau să văd. E ceva legat de o relație. Ceva ce stagnează, simt eu, pentru că avem relație, prietenie și preotul. Deci, ce nu știi tu aici e că ai un prieten care ți este alături, un prieten care te ghidează, care te ajută. Pentru alții, ce nu știi tu aici are legătură cu un personaj, da, care, știu eu, încă este, nu știu, într-un contract, într-un parteneriat, într-o relație. Poate să fie și asta. Da, uite, e cineva care e fidel, care e acolo ca un câine credincios, doar că mai vezi și o persoană geloasă. Să vedem pe neașteptate. Pe neașteptate, uite, avem norocul și căsătoria. Deci, pe neașteptate, o căsătorie, da? Un noroc în dragoste, un noroc în bani. Poate să fie și un contract norocos, da? O colaborare norocoasă. Dar oricum ar fi, eu văd, uite, avem o bucurie neașteptată și un copil. Acum, poate să fie și o bucurie neașteptată legată de un proiect nou, legată de o persoană nouă, poate ceva nou care ține de o colaborare. Și e ceva ce a fost bolnav, da? Sau ceva ce nu a fost ok. Ce o să te mire? Luna. Da, o legătură cu zodia pești. Aici un drum încurcat, da? Teama cuiva. O femeie, uite, te poate surprinde. Cineva care nu vede lucrurile clar. Poate să fie vorba despre o persoană care vede totul în ceață sau o persoană foarte sensibilă. Ia să vedem noi despre ce e vorba. Ce o să te mire aici? Regina de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Deci, ce o să te mire aici pe tine are legătură cu o persoană foarte rece, da? E o femeie mai rea, mai dură, mai... Uite, 9 de bâte, e o persoană care este teamă, cineva care are o problemă, fie de sănătate, fie este o persoană care e în așteptare, da? Cineva așteaptă ceva, așteaptă mult timp. Să vedem ce o să te mire. Doi de bâte. O așteptare mare sau o femeie de la drum lung. O călătorie. 10 de spade avem aici. Ce o să te mire? E vorba de un sfârșit. O persoană îndurerată, o persoană care suferă, o persoană care se simte la pământ. Ia să vedem noi. Ce o să te mire? Femeia și banii. Da? Deci, poate să fie vorba despre o femeie stabilă financiar sau o femeie care se gândește doar la bani. Poate să fie și o sumă de bani, da, pe care o primești, dar uite, poate să fie și faptul că femeia asta poate avea niște probleme în dragoste. Poate să fie și asta. Speranță și ofițerul.
Deci cineva care speră foarte mult aici. Poate e ceva legat de o haină de stat, poate e ceva legat de o persoană mai dură din fire. Hai să vedem ce o să te mire. Avem furia și vizita. O întâlnire. O persoană care e furioasă, o persoană care e nervoasă, e o persoană ciudată. Mai vreau o carte. Și avem studiu, miracol. Deci un miracol care se petrece aici, în urma unui studiu pe care îl faci sau în urma unor lucruri pe care le studiezi, poate ceva legat de examene, știu eu. Și avem așa, romantism, putere, liniște și eliberare. Deci, surpriza are legătură cu faptul că cineva reușește să se elibereze dintr-o relație toxică, dintr-o situație complicată. Și avem binecuvântare. Deci o persoană foarte supărată, da? Care în același timp te binecuvântează. Hai să vedem, mai vreau o carte. Și avem din nou ideea de binecuvântare, e ca și cum crești, da? Urci. Și avem soartă, suflet pereche. Opa! O putere mai mare. Deci surpriza are legătură cu o putere mai mare pe care tu o deții, da? Sau pe care o vei avea. Și uite, avem aici adevărul care va fi spus. Poate să fie și o declarație pe care cineva ți-o face și te surprinde enorm de mult. Ia să vedem ce zice și oracolul. Și avem așa, speranță, răsărit, realizarea dorințelor, elementul apă, pământ, persoană plăcută, primăvară, noutate la drum lung și apoi avem tentație, Lilith. Tu speri aici ca ceva să se așeze, speri aici ca ceva să crească, speri aici ca ceva să reînvie la viață, din ce văd aici. Sau poate să fie o veche tentație care reapare. Mai vreau o carte. Mai vreau, de fapt, câteva mesaje. Și avem așa. Luna August, cifra 8, zodia Leu, zodia Fecioară, ești lăudat, onorat. Și avem aici, până aici, inițiala Z. Ultimul mesaj. Luna octombrie, numărul 10, zodia Balanță, zodia Scorpion, bărbat matur. Vei reuși ce gândești, numărul 33. Avem libertate, spirit. Luna ianuarie, cifra 1, zodia Capricorn, zodia Vărsător, bani puțini și supărare. Deci, eu cred că tu reușești să te eliberezi din supărare, da? Din ceva ce nu-ți place.
Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.